Bună ziua, fecioarele mele frumoase! Bine ați venit, dragii mei, la etalarea pentru luna noiembrie, etalare generală, cum ne-am obișnuit. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă prezint două noi achiziții pe care le vom folosi astăzi. Acesta este un oracol cu care vom termina această etalare. Vom scoate o carte să vedem dacă este un mesaj în plus sau un sfat pentru voi și acest set de cărți conține cărți astrologice. Avem în acest set 3 secțiuni, una de planete, una de semne zodiacale și o altă secțiune pentru casele astrale. Vom deschide această etalare cu acest set astrologic în care, în primul și în primul rând, el arată așa, da? Fiecare secțiune în parte este diferită în culoare. Dar înainte de asta vreau să vă explicăm cum vom face această etalare. Vom scoate o carte din secțiunea planete. Planetele reprezintă în viața noastră, noi înșine, reprezintă un personaj care se află în noi, o subpersonalitate, dacă vreți, pe care trebuie să o activăm în noi. M-am gândit să deschid această etalare scoțând o carte din această secțiune cu întrebarea: ce rol ai de jucat în această lună, noiembrie? Ce planetă trebuie să activezi și ce rol trebuie să interpretezi, să zicem așa, în această lună? Uite că a sărit la voi, wow, Marte! A sărit domnul Ares aici, îl avem prezent. Marte se referă la acțiune, Marte se referă la război sau la războinic. Trebuie să lupți, ai de dus o luptă. E momentul să te conectezi cu luptătorul din tine, pentru că e momentul să treci la acțiune în viața ta. În legătură cu ce? Vom vedea când vorbim despre casele astrale, unde trebuie să folosești această acțiune. Îmi cer scuze, sunt un pic răgușită, nu știu ce se întâmplă, frigul probabil. Bun. Activează-ți războinicul din tine, luptă pentru ceea ce vrei să obții. Fiecare dintre voi știți pentru ce trebuie să luptați. Marte în același timp este și arhetipul cuceritorului, arhetipul seductorului sau seducătorului, nu știu cum e corect în românește. O acțiune de penetrare poate fi. Nu vorbim aici de a avea relații sexuale neapărat, ci de a pătrunde în subiectul respectiv. Marte este planeta care ne ajută să punem limite, să ne apărăm, să ne protejăm. Am explicat toate aceste lucruri când am dat explicațiile, nu neapărat pe larg, dar așa, cuvintele cheie a fiecărei planete, în episodul numărul 3, pe care îl prezint despre explicațiile astrologice. Așadar, energie fizică, impuls, de ce nu? Să fii în forță. Trebuie neapărat să-ți activezi această forță. Da? Spiritul luptătorului. E momentul să-l activezi. Hai să vedem. Ce energie zodiacală te poate ajuta să activezi această planetă? Îmi cer scuze, dragii mei. Hai să vedem. Ce energie te poate ajuta să activezi acest spirit de luptător în tine în momentul noiembrie? Wow, foarte interesant. Avem balanța aici. E un fel de spirit luptător, dar pentru egalitate, dreptate, corectitudine, armonie, pentru frumos, ca să fie totul frumos, da? Deci ai de făcut o acțiune, trebuie să lupți pentru ceva, bătăios, îmi vine să zic că trebuie să fii bătăios în legătură cu, de ce nu, relațiile tale cele mai apropiate, inclusiv cea de cuplu,
pentru a readuce armonia. E ca și cum în toate relațiile apropiate pe care le ai, e momentul să iei atitudine în această lună pentru a le armoniza din nou. Despre asta e vorba la voi. Foarte tare. Hai să vedem în ce zonă a vieții tale, pentru că nu neapărat să fie pentru iubire, poate să fie pe orice altă zonă a vieții unde tu trebuie să readuci echilibru și armonia în relațiile tale cu acest spirit luptător. Da. În casa 10, wow, la voi e locul de muncă, este despre cariera voastră. Toate, aici poate fi vorba pentru unii dintre voi, vorba despre o asociere, poate că n-ar strica să-ți depășești aici cu energia lui Marte, să-ți depășești acele limitări sau frici pe care le ai în a te asocia cu cineva, pentru că aici e vorba despre carieră. La unii dintre voi, cariera. Pentru alții dintre voi, atenție mare, poate fi figura tatălui sau a mamei. Unul dintre părinți, casa 10 ne poate conține, să zicem așa, figura unuia dintre părinți. Dacă tu nu ai reușit să rezolvi anumite aspecte, probleme, n-ai știut să pui limite sau n-ai curaj să spui ceva unuia dintre părinții tăi, aici avem această zonă pentru tine, are nevoie sau cere de la tine cumva ca în această lună să faci reîmpăcarea, poate fi, sau reconcilierea, nu știu dacă există în românește cuvântul ăsta, nu neapărat împăcare sau reîmpăcare, ci pur și simplu un soi de armonie și de echilibru cu părinții tăi sau cu, atenție, casa 10, poate fi vorba despre carieră. Unul dintre părinți sau amândoi, de ce nu, ne poate vorbi și despre imaginea ta, da? Imaginea ta este zona cea mai înaltă de pe o hartă natală, ca să zice, așadar poate fi imaginea ta publică. Trebuie să lupți pentru a-ți repune, a te recupera din punct de vedere al imaginii tale publice, dacă ai avut probleme, ai fost foarte mult criticat. Hai să zicem așa, uite, ai și tu un canal de YouTube sau, ce știu eu, Instagram, ești influencer, nu ești, nu știu, imaginea publică. Ai fost criticat, ai fost, nu știu, hate-uit și așa mai departe. Aici e vorba despre asta. Este momentul să începi să pui piciorul în prag aici cu energia lui Marte, să îți repui pe picioare imaginea publică. Dacă ai fost denigrat într-un fel sau altul de anumite persoane, e momentul să treci la acțiune. Cam asta e. Dacă e vorba de carieră, e vorba de a te gândi la opțiunea, da, opțiunea unei asocieri. Poate fi vorba despre asta. Dar fiind vorba aici despre energia lui Marte, care este războinicul, energia balanței, care înseamnă parteneri, da? Eu și tu, eu și celălalt, cum ar veni. Și casa 10 e vorba despre relații și despre acțiunile către relațiile noastre să fie cât mai armonioase posibil în această perioadă. De ce nu îndreaptă-te către relațiile tale cele mai apropiate și de ce nu un pic mai puțin muncă? Poate stai prea mult la muncă și îți neglijezi relațiile și aici ar putea să fie pentru unii dintre voi o altă cheie în care să puteți să vă dați seama că trebuie să vă îndreptați de fapt cumva să existe un echilibru între viața ta profesională și viața ta de familie, de exemplu, sau relațiile tale, da, cele mai apropiate. Poate fi și asta. Încerc să dau cât mai multe explicații ca să putem să găsim mai multe persoane care să se regăsească în aceste aspecte, să poată să fie atenți la ceea ce într-un fel sau altul sunt sfătuiți să facă, nu? Pentru binele lor, bineînțeles, pentru că aici e vorba despre a readuce o certă armonie în viața noastră.
Începem cu tarotul. Facem crucea celtică, ca întotdeauna situația este 4 de cupe. O situație care un pic așa te pune, hai să zicem, simt aici că ești cumva plictisit, apatic, ceva nu-ți convine, un pic mofturos, capricios, da? Vom vedea ce vrea să ne spună acest 4 de cupe. Fără chef, da? Cumva așa, plof, cum se zice. În mintea ta moarte ai nevoie de o schimbare. Tu știi foarte bine că ceva trebuie să se schimbe în viața ta, pentru că toată această dizarmonie, să o numim așa, sau apatie, nu îți este proprie, plictiseală cumva aici. Și tu știi că trebuie neapărat să faci o schimbare. În subconștient, 8 de spade. 8 de spade este, hai să spunem așa, o încarcerare mentală. Pe partea subconștientă ești un blocat, ai un blocaj. Ori în legătură cu tine, ori în legătură cu o situație în care a trebuit să te complaci în ultima perioadă, poate fi. Vom vedea ce vrea să ne spună. Ce îmi place este că pe mintea conștientă tu știi, ești conștient că trebuie să faci o schimbare sau în viața ta trebuie făcute schimbări, dar mintea subconștientă este blocată undeva. Vom vedea unde e blocată. În trecut, 2 de spade. În trecut nu prea ai fost deschis către a vedea anumite lucruri sau a accepta sau a recunoaște anumite lucruri. Din nou vorbim despre un blocaj. Vii de mult cu un blocaj. În viitor, următoarele 3 luni de zile, regele de monede. Regele de monede ne poate vorbi despre multe lucruri, dar în principiu aș spune că vei fi șeful tău. Depinde de tine ce vrei să faci pe mai departe. Dacă reușești să faci această schimbare, îmi vine să zic aici, vei putea să demonstrezi sau vei putea să construiești ceva solid, palpabil aici, în următoarele 3 luni de zile. Concluzia, 7 de cupe. Concluzia este una, hai să spunem, incertă. Poate fi deziluzie, poate fi, hai să o numim așa, ori incert, răspunsul cumva al acestei talări este incert. Dar nu vreau să spun mai multe despre acest 7 de cupe în momentul ăsta, pentru că vreau să văd clarificările care sunt. Da? Poate fi ușor interpretat această energie a 7 de cupe și nu vreau să mă precipit în a o interpreta. Energia ta 10 de monede. Energia ta este una foarte bună, pentru că aici mi arată faptul că vrei să construiești. Wow, foarte tare. Turnul, împăratul, 3 de spade. Aici avem o suferință pentru unii dintre voi. Ați pierdut probabil, ori ați pierdut o persoană, ori ați pierdut, da, cineva drag din familia voastră. Ori ați pierdut o relație, s-a rupt o relație, a fost un haos. Ultima perioadă din punct de vedere al stabilității. Poate fi și stabilitate financiară pentru unii dintre voi. Ceva s-a zbuciumat aici. Ți-ai pierdut tronul într-un fel sau altul, dacă vorbim despre bani. S-a întâmplat ceva în ultima perioadă pentru mulți dintre voi. Ok, hai să vedem. După cum am spus, situația este una care probabil ar trebui să o analizezi. Hai să vedem. Te simți apatic. Să vedem ce vrea să ne spună. Ok. Avem un 8 de monede care a sărit. Pentru unii dintre voi poate fi foarte mult legat de job aici. Wow, și diavolul. E o situație care trebuie să îi prestezi atenție foarte mult în această lună. Ori un job pe care îl ai, ori o situație la care tu de mult timp te chinui să o repari, îmi vine să spun. Dar ai făcut o obsesie în a repara. Mie vine să spun, ai grijă să nu peticești, de fapt. Aici e vorba de a face, fiind atent foarte mult, atenția ta trebuie să fie pusă pe detalii. Tu ești fecioară, tu reprezinți
în astrologie, atenția pe detalii. Da? Nu o faci într-un mod obsesiv. Fă-o pentru că trebuie. Muncește pentru că trebuie să muncești ceva cu tine. Poate tu aici ești cel care trebuie să facă o muncă interioară cu o parte negativă din tine, o parte obscură. Toți avem o parte luminoasă, toți avem o parte obscură în noi înșine. De-aia am și ținut neapărat să fac să vorbesc despre astrologie în felul ăsta, nu ca horoscop, ci pur și simplu ca a ne cunoaște din ce în ce mai bine pe noi înșine. Vorbim despre o situație căreia tu trebuie să-i prestezi foarte multă atenție în a munci cu ceea ce știi că există obsesiv în capul tău, ceea ce nu te lasă să treci la un nou nivel, îmi vine să zic. Pentru unii dintre voi, de ce nu aici putem să vorbim despre faptul că sunteți controlatori, geloși, posesivi, nu știu, manipulatori, poate fi orice diavolul ăsta, da? Iluzii, minciună, te păcălești singur, poate fi și asta, atenție, nu este, să zicem așa, nu este în caracter fecioarei să fie mincinoasă și așa mai departe, dar nici o fecioară nu e ca cealaltă, dragii mei. Vorbim despre o muncă pe care tu trebuie să o faci minuțioasă în a scăpa de toate lucrurile astea care te mențin într-o zonă periculoasă, vine să zic. Dacă e vorba despre job, poate că tu aici ai dat tot ce ai avut, ai dat tot. Și nu te-ai ales cu nimic, îmi vine să zic. Ai făcut o obsesie în a demonstra tot timpul că toate eforturile tale pe care le faci sunt, hai să zicem așa, demne de laudă, demne de apreciere și demne de a fi recompensate și probabil că nu au fost, pentru că aici te văd nemulțumit, dacă vorbim din punct de vedere financiar. Hai să vedem, știi că trebuie să faci o mare schimbare aici, da? Hai să vedem la ce schimbare te gândești tu de fapt. Sau care crezi tu că este schimbarea care trebuie să o faci. Pași de cupe și 4 de monede. Tu știi că trebuie să te... E aici ca și cum ești scârțar sau avar, dacă vrei, și știi că asta nu-ți face bine. Acum, când vorbim despre scârțar sau avar sau obsesiv sau posesiv, da? Deci aici s-au așezat una sub alta aceste cărți. Mie îmi dă un indiciu aici pentru unii dintre voi. Ce vrea să ne spună este că tu ești foarte conștient că nu ți este bine așa, știi, că vorbim despre avariție, nu vorbim despre avariție la bani, doar vorbim avariție din punct de vedere emoțional. Domne, nu ți-aș da, da? Nu că nu ți-aș da, nu pot să împart cu tine, eu nu sunt o persoană generoasă din punct de vedere emoțional. Sunt o persoană generoasă, poate, uite, din punct de vedere demonstrativ. Sunt atent la detalii, nu știu, poate, uite, mai sunt într-un fel sau altul, îți fac un cadou, nu sunt zgârcit din punct de vedere financiar, dar sunt zgârcită din punct de vedere emoțional, pentru că aici le avem pe paja ăsta de cupe la mijloc. Știi lucrul ăsta despre tine, îl conștientizezi, știi că trebuie să-l schimbi. Faptul că ai conștientizat că trebuie să te schimbi din punct de vedere al zgârceniei emoționale este foarte bine. Este foarte bine. Este primul pas care ne poate ajuta să ajungem, într-un fel sau altul, să fim bătăioși, cum am zis aici, cu energia lui Marte, să fim bătăioși și să începem să
să începem să luptăm pentru ceea ce de fapt vrem în această viață. Și din câte observăm aici, tu trebuie să-ți produci singur, să-ți câștigi mai repede zis Marte, da? Să-ți câștigi armonia în relațiile tale și n-au cum să fie armonice relațiile dacă nu ne deschidem din punct de vedere emoțional și în același timp și să armonizăm și zona carierei sau zona locului de muncă pentru a nu exista nicio cădere a talerului din această balanță, nu? Așadar, dragii mei, faptul că ați conștientizat este extraordinar de bine. Acum rămâne de făcut treaba, da? 8 de spade din punct de vedere subconștient. Ce blocaj ai tu acolo? De ce crezi că nu poți? Magicianul și regele de cupe. Nu crezi în lucruri științifice fantastice sau nu știu cum, științifico-fantastice, așa era. Da, e ca și cum refuzi, într-un fel sau altul, eu simt aici că este un refuz din partea ta, subconștient, tu nu-ți dai seama că l-ai, refuzi să crezi că poate exista ieșirea, să zicem așa, sau deblocarea, mai repede zis, refuz să crezi că există deblocarea subconștientă inclusiv dacă mie mi spun că refuz inclusiv terapia, nu știu de ce simt asta aici. Nu știu de ce, dar mare atenție pentru că aici eu simt o mare sabotare, autosabotare. S-au așezat una sub alta, aici avem manipulare și control total. Ești o persoană foarte controlată, ești o persoană foarte, nu neapărat controlatoare, eu nu mai vreau să vorbesc cuvinte de-astea așa care să vă facă să vă simțiți într-un fel sau altul jigniți. Poate fi că ești o persoană controlatoare, dar nu acolo vreau să bat. Vreau să bat în faptul că îmi arată această combinație, mi-arată faptul că tu ai nevoie tot timpul de acest control. Și de aia nu crezi în științifico-fantastico. Eu mi-aș dori să-ți spun un singur lucru. Fecioara este pe axa Fecioară-Pești. Ești pe o axă a spiritualității. Tu n-ai cum. Da? Cu cât refuzi mai mult să crezi în magie, cu cât nu magia aia de 2 lei, ce știu eu, de acum vezi carte, acum nu vezi, sau a apărutus, dispărutus, nu la astea ne referim. Cu cât mai puțin refuzi să crezi că există ceva mai puternic decât noi, există energie în jurul nostru, cu cât nu accepti faptul că pot exista miracole pe această planetă, cu cât ții mai mult să controlezi tu manifestările, da? Aici e ca și cum doar eu sunt cel care poate să controleze ce materializează sau ce manifestă. Nu! Dă-ți voie, fiind pe axa cunoașterii sau nu cunoașterii, spiritualității, pardon, am vrut să zic, axa cunoașterii este Gemeni Săgetător, dar axa Fecioară-Pești este axa spiritualității. Da? Tu ești un semn de pământ. Sunt foarte multe fecioare care se polarizează în energia peștilor și devin foarte așa cu capul nori. Devin haotici. Se polarizează mult pe partea spiritualității și uită de partea pământeană, de fapt. Da. Și invers, sunt foarte mulți pești care se polarizează pe partea fecioarei și devin foarte concretivi, să zicem așa, și materialiști, în loc să
existe această armonie. Aici la tine este vorba despre un echilibru. Tu trebuie să te echilibrezi zona realistă, că vedem aici acest rege de monede, zona 3D cu zona 15D, dacă vrei, da? Nu mai ține atât de pe a ta, pentru că îți produci singur autosabotarea, da? Că nu există posibilitatea să se întâmple schimbări miraculoase sau nimic nu se schimbă miraculos, bineînțeles, dacă noi nu depunem eforturi. Acum hai să fim serioși, aici nu vorbim despre cai vers pe pereți să stăm cu mintea în univers pe degeaba, nu. Aici vorbim despre lucruri care, bineînțeles, trebuie puse în practică. E vorba de a ne da voie să se imprime noi schimbarea mentală, că există, suntem înconjurați de energie, noi suntem o energie într-un corp, nu suntem doar corp. Da. Așadar, blocajul tău subconștient, atitudinea ta subconștientă este refuzul spiritualității probabil. În toate formele ei nu are importanță. Foarte interesant, pentru că aici suntem pe un canal de spiritualitate într-un fel sau altul. Mi se pare foarte ciudat să văd asta la unii dintre voi. Na, poate într-un fel sau altul cauți răspunsuri în tarot, dar nu reușești să le materializezi, să le muncești cu tine aici. Nu reușești să te deblochezi într-un fel sau altul. Da, ce să zic. Hai să vedem, pentru că vedem în continuare 2 de spade, este un alt blocaj cu care vii, din câte am zis. Hai să vedem ce e cu blocajul ăsta. Nebunul. Ai vrut să pleci și n-ai făcut-o, probabil. Nu contează că vorbim despre... Este vorba despre o eliberare. Ai vrut să te eliberezi, dar nu ai făcut-o. Nu știu dacă n-ai făcut-o pentru că n-ai putut sau pur și simplu pentru că tu ai refuzat. Ai refuzat să accepti ideea că trebuie să ieși din zona ta de confort aici, din zona cunoscută. Unii dintre voi ați fost foarte izolați în ultimile luni, în ultima perioadă, poate fi și un an, nu are importanță, da? Mulți dintre voi nu ați mai acceptat noi opțiuni în viața voastră. N-ați avut curaj să ieșiți din zona de confort. Să îndrăzniți aici din nou să cuceriți alte teritorii. Marte, l-avem aici pe Marte, din nou, în nebun. Curajosul, fără frică. Nu. Ce-mi place este că nu te văd mulțumit în ziua de azi. Și când nu suntem mulțumiți, atunci punem osul la treabă. Da? Pentru că e ceva ce ție nu-ți place. Nu-ți place absolut deloc. Și știi că trebuie să faci eforturi să ieși de acolo, din ghearele acestui control, obsesie, lucru obscur. Tu ai partea asta obscură, care, bineînțeles, toți o avem, insist. Asta îmi place cel mai mult, că atunci când vedem, analizăm în detaliu și vedem, băi, stai puțin, că nu-mi place nimic din ce se întâmplă în viața mea. Știu că trebuie să fac ceva. Când am conștientizat, atunci fac. Încearcă încet să te deblochezi și să începi să crezi și în această parte de spiritualitate, sau pentru alții dintre voi poate fi ar trebui să te deblochezi din punct de vedere emoțional. De ce spun asta? Pentru că multora dintre noi, nu ne place să fim vulnerabili. Preferăm să controlăm situațiile, emoțiile, decât să ne vulnerabilizăm. Pentru că atunci când ne deschidem din punct de vedere emoțional, putem cădea în plasa manipulatorilor. Ideea este că aici vedem o maturizare emoțională. Eu cred că tu te-ai maturizat, ai avut experiențe din punct de vedere emoțional care te-au ajutat să ajungi să te pui pe picioare și să
te maturizezi. Nu știu dacă mai e cazul aici de a-ți fi frică de persoane care ar putea să ajungă să te manipuleze. Nu cred că e vorba despre asta. Încearcă să-ți schimbi tu chipul aici, pentru că aici fixul e al tău. Da? Hai să vedem. În viitor, regele de monede, după cum am simțit să spun la început, ne spune că va fi o situație solidă. Da? 5 de spade. Și împărăteasa trebuie să lupți pentru a recupera această soliditate și o nouă construcție, vine să zic. Trebuie să lupți aici. Îți convine, nu-ți convine, ai de dus o bătălie, vine să zic, începând cu această lună noiembrie, Marte. De aia ni s-a spus, activează-ți războinicul interior, activează-ți acest spirit luptător, da? Nu neapărat să te duci să dai în cap la lume, Doamne ferește, nu despre asta vorbim. Despre cheful de a cuceri noi teritorii aici. Luptă pentru a te repune pe picioare, a-ți găsi un partener, dacă aici vorbim despre iubire. De ce nu? Aici, dacă tu lupți să ieși din zona asta de confort pe care ai amânat-o în trecut, nu prea ai acceptat că trebuie să ieși de acolo, ai rămas cumva cu fixuri din punct de vedere emoțional. În ceea ce privește femeile, bărbații, nu are importanță. Aici vorbim despre dacă lupți. Aici, regele de monede este cel care are acea energie a regelui Midas, tot ce atinge schimbă în aur, da? Transformă în aur. Aici e vorba despre faptul că tu ai o comoară sau ești o comoară, toți avem o comoară înăuntru nostru și comoara ta este seriozitatea, este corectitudinea, diplomația. Fecioarele sunt diplomate, hai să fim serioși, nu doar balanța e diplomată, nu. Vorbim despre a lupta, să scoți din tine tot ce ai mai bun, ca să poți să construiești o relație frumoasă, perfectă, dacă vrei, așa cum îți place ție, perfectă. Să-ți construiești o asociere perfectă, de ce nu? Vorbim despre bani mulți aici, abundență, da? Dacă ești atent la detalii, cum am spus mai devreme. Dacă trebuie să lupți pentru a-ți spăla imaginea publică, pentru că ți-au murdărit imaginea publică, fă-o. Fă tot ce stă în putere, după cum am zis de la început și până în momentul de față, să lupți pentru a te repune în armonie și în echilibru pe toate planurile vieții. Cel puțin pe cel al relațiilor și raportul relație și job sau asociere. Hai să vedem 7 de cupe, concluzia. Pași de monede, 8 de cupe, wow, interesant, din nou vorbim despre același lucru. Eu cred că tu ai o manieră de a te împiedica într-un fel sau altul, îmi vine să spun, în acea confuzie, în acea incertitudine, ca și cum, doamne, da, eu sunt persoană serioasă și tot ce vrei tu, da, fecioara este serioasă, dar am și eu visele mele, am și eu dorințele mele, am și eu planurile mele, da, care, aici e capul nori, visul, da, imaginație poate fi, imaginație excesivă, dar este confuză pentru că tu nu ai ceva concret la care te gândești. Te gândești așa, puțin, hai să zicem, flu-flu, cu capul nori, îți dai voie să-ți fugă imaginația sau mintea pe câmpii, dar nu e nimic cu care să te iluzionezi. Eu am simțit deziluzie aici din primul moment în care am văzut această carte ca concluzie, da? Așadar, tu te neci în propria confuzie, îmi vine să zic, în propriile gânduri care
Nu, care după o perioadă te desumfli singur. E ca și cum nu încerci nici măcar să te umfli un pic aici în vise, cu capul în nori așa, ca un pește, să zicem așa, da? Că încercăm să gândim, să ne imaginăm cum o să fie idealism mult aici, tu nu-ți dai voie. Tu e ca și cum aici stă pe gânduri ăsta, da? Și se gândește. Oare o fi... Cum, Doamne iartă-mă, se activează asta, nu? Cum poți să stai așa cu capul în nori? Și aici e vorba despre asta. Da? Concluzia este că nici măcar nu-ți dai voie să ai capul în nori un pic. Ești prea controlat, îmi vine să zic. Eu asta simt la tine. Aici e vorba despre, într-un fel sau altul, ca tu să poți să-ți activezi această imaginație în care să nu te mai să nu mai ajungi să te confunzi singur în gândurile tale. Aici e vorba despre încet, încet. Tu ai nevoie să renunți la anumite lucruri. Nu știu, tu știi la ce ai nevoie să renunți. Lucruri care înainte îți făceau plăcere și acum s-au transformat în insatisfactorii pentru tine. Sau nu cred că a sunat românește. Are multă legătură cu zona de confort, cu obișnuința, cu rutina, da? Tu ești zona rutinei pe harta noastră natală a tuturor. Tot ce înseamnă rutină, afară din casă, cum ar veni, dă-o afară, aruncă-o, fă ceva, luptă să ieși din rutina asta. Și încearcă încet, încet, pas cu pas, să te iluzionezi din nou, dacă vrei, într-un mod pozitiv, această concluzie ne zice asta. Renunță la tot ce înseamnă rutină de asta așa ca la carte, bătută în cuie și controlată și încet, încet du-te către a te iluziona din nou de viață, pentru că aici te văd că nu-ți dai voie să te iluzionezi, nu crezi din nou, nu crezi în spiritualitate, în deschiderea sufletească, nu crezi în lucruri de-astea. E pentru ăștia care stau cu capul în nor, nu pentru mine, că eu sunt persoană serioasă, nu? Cam asta zici tu. Da, dar trăiești într-un fel sau altul confuz și nesatisfăcut, totalmente. Aici vorba despre hai, fă ceva, ieși de acolo, încet, încet. Dă-ți voie să te iluzionezi din nou de viața asta care ți-a fost dată, nu? Foarte interesant. Hai să vedem o altă concluzie aici, un alt mesaj, un ultim mesaj pentru voi, un sfat, depinde, să vedem ce vrea să iasă, da? Pentru fecioarele mele frumoase, foarte, foarte interesant. Uite că, nu, că au sărit foarte multe, nu vrem atât de multe. Ok, asta. Stele, ce vorbeam mai devreme aici, vorbim despre faptul că tot acolo te duce, sus în stele, sus cu capul în nori aici, da? Acest card vine și îți spune așa, poți să manifesti toate dorințele pe care le ai sau îți poți manifesta toate dorințele. Ai dorințe? Asta este marea problemă aici la tine. Ai dorințe sau nu? Întreabă-te. Care sunt ele? Și crede că poți să le manifesti. Dacă este nevoie să înveți, învață. Uite, aici avem cărți, avem 2 persoane într-o bibliotecă sau, hai să zicem așa, sunt în camera uneia dintre aceste persoane și stau și vorbesc între ele și visează, da? Visează cu ochii deschiși. Mesajul este stele, cu capul în nori. Sunt 2 adolescente aici. Avem bibliotecă. Vrea să ne spună că aceste persoane au o cunoaștere. Dacă tu nu ai, încearcă să cauți acea cunoaștere care să te ducă către a îndrăzni măcar să visezi cu ochii deschiși, să-ți activezi imaginația, pentru că aici ți se spune că poți să-ți manifesti toate dorințele.
Depinde de tine dacă vrei să o faci sau nu. Minunată etalarea voastră. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.